A doua din care mă joc acest hobby. Din partea a treia, din partea 1 de ieri și bă, cred că nu era ok. Da, pe ușor. Vă mai arăta și ieri. Așa. Bă, cum? Nu. Deci, e asta. Nu! Asta. Bine. E foarte ușoară. Ok, bă, mamă, ce era să mor. Bă, deci să nu uitați, vlogul ăla, văd că n-am avut niciun nici măcar o vizualizare și niciun like. Măcar să avem și noi 30 like-uri. E bine așa? Vă rog. Și să facem abonații 150. Vă rog. Și după aia faceți voi ce vreți. Vă rog eu. Ok. N-am văzut că mă dă în alt hobby. Ok. Astea sunt aminele de-astea de gumă, dar sunt de gumă, aminele de-astea. Aminele. După ce mai sunt și la București. Bă, haide mă, sunt la 046. Mai am nițel și ajung la final. L și L. Bine. E foarte ușor aici, nu trebuia să sar. Aici trebuie să sărim neapărat. Nu trebuie să sar. De ce am spus că nu trebuie să sar? Păi pot să sar peste. Păi și așa, mă. Așa zi. Cad? Nu cad. Credeam că cad. Ok. Uite, asta e nașpa rău. Nu e nașpa, dar ajungi greu, pentru că ale te dă în față, te ajută, astea te dă în spate. Nu te mai ajută. Băi, eu absolut nu le-am văzut. Spuneți-mă. Eu astea absolut deloc nu le-am văzut că ne duce în față. Scuzați-mă, dar sunt răcit. Ok. Bine. Suntem boși. Bă, ce nașpa e astea că e departe rău. Nu e departe, dar să zicem că e nițel departe. Acolo am avut nițel lag. Dar nu știu dacă se vede și pe cameră. Ok. Bă! Neapărat vreau să ajungem la final. Că am 81, sigur. Că mi-am încărcat telefonul de el. Asta e Samsung Galaxy. Nu Samsung Galaxy, e de la... E iPhone de la... Cu camera mai mare care... Știți voi, Samsung de la care au youtuberii. Doamne, dacă domnul mai e. Credeam că îmi dispar de sub picioare. Îmi dispare pământul de sub picioare. Astea se mișcă.
Nu, mai am cel până la Lucky Block. Ia. Că mai am cel dacă e... Bă, nu te cred că de mult mai am. O să fiu deasupra lui. Câțiva pași și sunt deasupra lui. Bă. Bine. Ok. Bă, mamă. Apropo, să nu uitați să dați un mare like și subscribe și să începem. Vă rog eu să facem abonați. Da? Vă rog eu. Când îmi spuneți acolo jos în comentarii cum vă cheamă pe YouTube, să vă dau și eu subscribe. Îmi dați voi mie. Dar sper să-mi dați, că nu vă mai dau. O să vă dau în fiecare zi. Că sunt pe un mod de telefon care nu știu, pot să dai de mai multe un subscribe. Bă, n-ate-mă, bă, nu te cred. Acum mi-am dat seama că am ajuns la... Pă. Ok. Nu suport. Nu suport scările astea, că am lag de la ele, că sunt prea multe. Am lag de la ele. Că sunt de alea sărpuite. Da, pe ușor. Op. Șop. Gata. Doamne, credeam că e de alea. Scuzați-mă, dar sărăcii, trebuie să opresc filmarea încet. Ok, gata. La mine a durat foarte mult și la voi a durat foarte puțin, nu suport. Hop. Miticuță la fler. Scuță. Bă, dacă ajung la Lucky Block, sunt zeu. Zeus? Revin după cel. Bine, am luat să-l vedem. Bă, ăsta cum trece. Bă, pentru... Scuză-mă, fată. Să vedem cum trece. Ia să te vedem. Din prima ori. Nu mai suport obiul ăsta. Ok. Cum l-a trecut? No. Eu am văzut ceva, nu știu. Am văzut stele verzi. Nu, bă, de ce? Ba, asta zici cum șarpe. Ok, bine. Chiar nu le-am văzut pe astea. Ok. Bă, nu te cred. O să revin după ce trec mai încolo. Ok, fraților, pentru voi a durat foarte puțin, pentru mine foarte mult. Și ia, uitați-vă. Acolo sunt eu. Mă vedeți? Și aici la final. Și iată finalul. Ok, hop. Ok, de-abia aștept să ajung să ne jucăm cel cu covoarele alea. E nasol. Ok, bine. Credeam că acum ajung la final. Bine, bă, nu mor de la... Credeam că mor de la astea. Și nu mor.
înțeleg de ce mă grăbesc. Doamne! Scuze. Op. Ok. Nu te mai grăbi! Avem 100 de nivele cumva? Că am luat 97 de checkpoint-uri. Nu te cred. Deci nu te cred. Nu te cred! Bă, vreau să-l trec mai repede. Vreau la final să iau coroana. Ok, dar nici măcar n-am ajuns primul să o iau. Că așa am înțeles. Și cred că nu mai are ăștia răburi să ne dea. Ok. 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 Ok! Nu mai supăr. Ok, revin după ce